Există riscul ca România să se confrunte cu o criză majoră în perioada ce urmează dacă țara nu va fi guvernată corespunzător, a atras atenția Dan Voiculescu, președintele fondator al Partidului Conservator. Invitat la Antena 3, el a lansat o serie de măsuri menite să contracareze efectele nedorite ale crizei economice. Nu avem nevoie de o criză și mai mare. România are acum un 7% RDS-ul și poate să ajungă și la 9%. Ce înseamnă asta? RDS-ul este un indicator foarte important în economia globală care se referă practic la plata datoriilor, la răstogolirea datoriilor. Pentru depășirea crizei economice, România trebuie să fie atentă la evoluțiile internaționale și să aplice modele urmate deja în Occident. Cred că avem o singură șansă. Să aplicăm cât putem de repede, dar asta depinde de voința politică, modelul suedez. Vis-a-vis de modelul marocan. Industriile care fac bani sunt impozitate cu 80%, domnule Cristoiu. Adică noi am vrut taxă unică. Vreți să impozitați capitaliștii? Da.